Început superb de primăvară pentru sportivele de la secțiile de gimnastică și scrimă ale clubului Steaua București. Câte trei componențe a echipelor de rugby și fotbal le-au făcut o vizită în sălile de antrenamente și le-au dăruit câte un superb mărțișor. O frumoasă surpriză din partea lor, le mulțumim. Cred că și sportivele au fost emoționate, la fel ca și noi. Nu se întâmplă des, trebuie să recunoaștem lucrul ăsta, ca colegii de la alte secții să ne deschidă ușa sălii de antrenament, dar poate e un bun început în acest sens. Putem participa și noi la un meci de rugby, de ce nu? E motivant, cred. Robert Neagu, Moia Checuselo și Vlad Bădălicescu au pășit în premieră în sala de gimnastică și, după ce le-au oferit mărțișoare tuturor sportivelor și antrenoarelor, nu s-au sfit să urce pe aparatele de gimnastică. Și vreau că le-am făcut o surpriză plăcută de ziua lor, le-am adus mărțișor și sper cu ocazia să se simtă mult mai bine. Băi, tu-ți bine, coț! Bă! Haide, haide, frate, come and stand behind me, Samuel. Haide, coț! What's the move? Like this, in flip-flop. Oh, shit! Not easy. I play rugby, so I don't think balance is so important in my sport. But I can see how difficult is their sport, you know. And it's good that they start at a young age. I'm pretty sure later on they'll be so much better. Forța Steaua! Ana Maria Popescu le-a dezvăluit câteva dintre secretele scrimei tinerilor fotbaliști, Vlad Enițu, Raul Bălbărău și Dragoș Nicolae. Din partea echipei de fotbal, îți dorim o primăvară frumoasă, cu multe realizări. Mulțumesc frumos! Măsteluța! Mulțumesc tare mult, băieți, și basta să fie cu voi! Ana, cum a început primăvara pentru tine? Dacă mă uit puțin afară, zici că vine sfârșitul lumii, între noi fie vorba, dar eu prefer să văd viața tot așa de senină și să mă pregătesc în continuare pentru noile provocări. Întotdeauna ne bucurăm, știi? Eu când am venit la Steaua acum foarte, foarte mulți ani, era ideea aceea de club familie. Și cumva pe parcurs, cred că am început să ne cam risipim, dar nu e niciodată prea târziu să ne unim forțele și să aducem cele mai frumoase trofee împreună acasă aici în Ghencea. Ești dispus să le dai și lor o lecție de spadă? Noi folosim exact astea două degete ca și la scris. Cu ele duci vârful în lovitură. Cu mâna stângă, eu sunt stângace din păcate. Perfect, perfect. Lăsăm o talpă cu piciorul din față. Exact. Și de aici începem o întreagă poveste. Practic, scrima este, se spune că este un șah în mișcare, comunici cu adversarul tău prin intermediul lamelor. Și încerci să-l driblezi. Și ca să aprinzi, nu e suficient doar să atingi, trebuie să împungi cu o greutate de minim 750 de grame ca să se aprindă becul, ca să punctezi. E ca și cum mai dau în bară, știi? Dacă nu împungi cu 750 de grame, dai în bară. Exact, perfect. Super. Păi, da, atitudinea e bună. Prima lecție, am învățat-o, trecem mai departe, data viitoare ne vedem pe teren ca să învățăm toată echipa, măcar poziția de gardă. Noi să fim în gardă pentru orice provocare. Experiență plăcută, clar onoare să o avem pe Ana alături de noi, să ne explice, să învățăm de la cei mai buni. În luna martie se rea campionatul de fotbal pentru jucătorii Stelei, iar campioana olimpică ne-a declarat că le va ține pumnii acestora în lupta pentru promovare. După ce mi-închei cariera, promit că o să merg și la un antrenament de fotbal, dar pe băieții așteptăm oricând în sala de scrimă să-i antrenăm puțin în duelurile pe care le vor avea pentru promovare. Așteptați pe Ana la meciuri? Sigur, o așteptăm cu cel mai mare drag, dacă poate să ajungă, și ne-ar face mare plăcere să o avem alături de noi.